întâmplător foarte aproape de Academia de Artă, dincolo de gardul Art Nouveau, apoi mai mult, dincolo de zidurile unei case, ca multe altele din București, construită pe la sfârșitul veacului al XIX-lea, în stilul eclectic specific vremii, puteți descoperi, dacă aveți curiozitatea să intrați, o lume locuită de statui. Nu e o colecție de artă în adevăratul sens al cuvântului. Este de fapt reflectarea unei vieți de artist sau, dacă vreți, recompunerea personalității unui om așa cum a rămas păstrată în rezultatul muncii sale de o viață. Pentru cei mai în vârstă, amintirea lucrărilor lui Cornel Medrea, expuse cândva în curtea Palatului de la Mogoșoaia, este o mare bucurie. Acum suntem în curtea casei muzeu Medrea, o casă pusă la dispoziția lucrărilor acestui mare sculptor, casă puțin primitoare pentru sculptură de altfel, dar căreia trebuie să-i recunoaștem meritul că cel puțin le apără. Cu atât mai mult, cu cât o mare parte dintre aceste sculpturi sunt în ipsos. Sigur că Medrea este un atât de mare sculptor încât ar merita o casă a lui, o casă a sculpturilor lui, acolo unde lucrările să fie puse în evidență și să poată fi văzute așa cum trebuie. Dar până atunci ne mulțumim cu această casă depozit, dacă vreți, încercând să ne strecurăm printre lucrări, zăbovind acolo unde se poate pentru a descifra cât mai bine, prin lucrări, personalitatea acestui atât de mare sculptor. Medrea s-a născut în Transilvania în 1888 și a făcut studii temeinice la Budapesta, într-o perioadă în care sculptori importanți îmbogățeau orașul cu monumente. Este de bănuit că de acolo a deprins Medrea pasiunea pentru lucrările cu caracter monumental, insist, caracter monumental, nu neapărat dimensiuni monumentale, calități pe care și le-a perfecționat apoi într-o călătorie de 2 ani prin Europa Centrală. În 1914 trece în țară, cum se spunea pe vremea aceea, vine în România și începe aici o carieră care a fost strălucită. Ce găsea Medrea în România în momentul în care venea? Erau 2 sculptori cu puțini ani mai vârstnici decât el, Fritz Storck și Paciurea. Erau câțiva sculptori ceva mai tineri decât el și mă gândesc în primul rând la Jalea, poate și la Han, pentru ca apoi acestei generații să-i urmeze Boris Caragea și, în sfârșit, devenind contemporani cu Medrea, Angel și Irimescu. Medrea era un excelent analist al chipului uman, înțelegând prin chip nu doar înfățișarea, ci ceea ce definește personalitatea unui om. De aceea, poate în primul rând al creației sale,
ar trebui să punem portretistica. Sigur că portretele lui sunt toate marcate de acea vocație spre monumental de care vorbeam. După cum sunt marcate și de câteva întâlniri, poate, ale lui Medrea, de câteva descoperiri pe care le-a făcut. Și când vorbesc de descoperiri, mă gândesc la stiluri. Pentru că în toată această creație foarte bogată întâlnim poate niște influențe, poate mai degrabă niște preferințe pentru arta clasică, pentru vigoarea sculpturii romane, de pildă, apoi pentru arta franceză a veacului al XIX-lea, un Rodin și poate încă mai mult decât atâta un Mayol, și, de ce nu, influențe ale artei centrale europene, pe care le avea încă din tinerețe și pe care le-a fructificat admirabil. Iată-ne în mijlocul acestei păduri de sculpturi, o pădure densă de portrete, de compoziții, de proiecte de monumente, toate trimițându-ne cu gândul la nevoia pe care o avem de a-l reprivi din când în când, de a ne reapropia de Cornel Medrea, acest mare, mare sculptor român. Să ne reamintim faptul că Medrea vine în țară din Transilvania în 1914, că vine din acea parte a țării noastre de unde veniseră sau vor veni Blaga Șerebreanu, Părintele Lucaci și mai toate marile personalități români de nădejde ale Partidului Național de atunci. Este de înțeles de ce printre primele portrete pe care le-a făcut Medrea a fost portretul lui Șteo Iosif și al lui Coșbuc. După cum este de înțeles de ce poate prima lucrare a lui Medrea, care este foarte cunoscută, se numește Refugiata, fiind un excelent exemplu de înțelegere de către un sculptor a situației tragice care era în România anilor 1917. În refugiul la Iași, Medrea, mobilizat în armata română, găsește timpul să creeze câteva lucrări și să participe la o expoziție memorabilă, de altfel, o expoziție organizată de Marele Stat Major la Iași. Expoziție în care această lucrare, Refugiata, a întrunit admirația și sufragiile tuturor. Recunoscut drept bun portretist, curând după momentele de exultanță ale realizării României întregite, Medrea capătă o comandă pentru un portret și realizează portretul lui Victor Hugo, portret pentru Galeria de Portrete a Teatrului Național. De altfel, chipurile scriitorilor, a marilor personalități,
nu numai că l-au interesat, dar a reușit întotdeauna să redea ceea ce era esențial în aceste portrete. Îl avem pe Victor Hugo, îl avem pe Tolstoi, îl avem pe De la Vrancea, după cum avem portretul lui Goga. A încercat mai multe portrete ale lui Eminescu, poate mai puțin apropiat de marele poet. De ce? Este greu de spus. Poate n-a apucat să spună ultimul cuvânt în ceea ce privește fizionomia lui Eminescu, dar sunt atâtea portrete, foarte multe dintre ele portrete cu caracter monumental și care definesc tocmai această înclinare, această calitate extraordinară a lui Medrea. Venind mai încoace, mai către anii din urmă, anii de împlinire al lui, să ne gândim la portretul lui Mihail Jora, portretul pictorului Bunescu, portretul lui Jalea, colegul său între ale sculpturii, portretul doamnei Bulandra, al lui Cuclin. Lista este foarte lungă și nu știu dacă simpla enumerare a acestor portrete aduce ceva nou, pentru că fiecare dintre el este definitoriu pentru Medrea. Dar aria preocupărilor lui Medrea, a dorinței lui de a se exprima, de a aduce și la cunoștința altora ceea ce el putea să înțeleagă și să realizeze, se desăvârșește într-o serie de compoziții cu nuduri, fie persoane izolate, îndeopște femei, așezate sau mergând, sau perechi de îndrăgostiți. Aici înțelegem, poate, pe de o parte, privirea aruncată de Medrea către sculptura antică, de care vorbeam mai de mult, acea soliditate a sculpturii romane și acea pasiune pentru formele pline, excesiv de pline poate, pe care le văzuse, le descoperise în sculptura franceză contemporană lui. În această serie sunt câteva lucrări care pot să stea alături de tot ce a dat în acest spirit, în acest gust, arta europeană a epocii de mai bună calitate. Când spun arta europeană, mă gândesc la Rodin, la Mayol, după cum mai în tinerețe influența lui Barlach era evidentă. O lucrare cum este Copilul cu broasca este cu certitudine o amintire a antichității. Femeia cu spinul este iarăși o amintire a antichității. Toate această cultură mare pe care o avea Medrea a fost transferată, trecând prin personalitatea lui, în toate aceste opere. O altă categorie de lucrări asupra cărora ar trebui să zăbovim și ar trebui să zăbovească orice om care vrea să se apropie nu numai de Medrea, dar și de ceea ce înseamnă sculptura românească, sunt monumentele. Medrea a fost obsedat de dorința de a înălța monumente. De altfel, este preocuparea esențială a oricărui sculptor, pentru că prin monument se realizează. Mai mult decât printr-un portret sau printr-o compoziție,
Într-un fel, da. Cu toate că și un monument poate să aibă aceleași calități ca o compoziție de mici dimensiuni, dar monumentul, prin faptul că este o creație de for public, este așezat într-o piață, sigur că pune opera artistului mult mai îndeaproape în contact cu trecătorii și cu toată lumea. Medreș a încercat talentul în compoziții de mari dimensiuni, monumente legate de luptătorii din primul război mondial, legate de personalități, cum a fost Enescu, de pildă, Eminescu. A încercat să facă un monument ridicat eroilor din război, dar poate monumentul de care s-a legat mai mult și pe care, din păcate, nu l-a realizat, a fost acela al eroilor aerului. Avem două variante, ambele definitive din punctul de vedere al înțelegerii artistului, foarte importante, dar care, din motive pe care nu le cunoaștem, nu s-au realizat. A avut norocul de a colabora odată cu Jalea la un monument care este un monument important, fără îndoială, monumentul care se află și acum în fața Gării de Nord, dar momentul suprem al realizării cu caracter monumental al lui Medrea rămâne monumentul Părintelui Lucaci. Am convingerea că este monumentul cel mai important care s-a realizat la noi în țară, că este monumentul care definește în totalitate, cu o strălucire genială, personalitatea acestui luptător, acestui preot, care a luptat cu toată firea lui, punându-și toată energia și tot sufletul și capacitatea de a convinge pentru idealul național. Nu cred să avem în țară un alt monument de această autoritate și de această putere de convingere pe care o are monumentul Părintelui Lucaci. Evident, el nu este în muzeu, el este la Satul Mare, dar în muzeu există totuși o machetă a monumentului și, la mărime naturală, chipul Părintelui Lucaci, care ne pot da o idee de ceea ce înseamnă ansamblul. În sfârșit, ar mai fi o categorie de opere care l-au reținut adesea pe Medrea, și anume reliefurile. Să nu uităm că anii de început ai carierei lui Medrea, deci anii 20, să spunem, erau ani în care preocuparea pentru împodobirea clădirilor era foarte importantă. Poate mai ales a clădirilor oficiale. Sigur că acest lucru venea din preocupările inițiate la începutul secolului în cadrul stilului Art Nouveau, apoi poate încă mai mult Art Deco, către anii 20. Oricum, Medrea și-a încercat de foarte multe ori puterile creând reliefuri sau basoreliefuri de mari dimensiuni, dintre care ar fi bine să zăbovim în fața a două dintre ele. Dragoș Vodă și Zimbrul, deci o temă istorică, și Cântarea cântărilor, lucrare care se leagă de acele compoziții cu nuduri, cu scene de dragoste,
pe care le-a făcut Medrea. Sigur că aceste reliefuri, din păcate, care n-au ajuns să fie turnate în bronz, au participat la vremea lor la expoziții și să nu uităm că Medrea a participat cu strălucire la două mari, cel puțin la două mari competiții internaționale. Expoziția internațională de la Paris și expoziția internațională de la New York. La prima expoziție, de altfel, obținând și o medalie de aur. În acest muzeu, așa cum este, oricum suntem mulțumiți că este pusă la adăpost creația lui Medrea, repetăm însă că ar merita un spațiu mai potrivit. În acest muzeu trebuie să ne plimbăm. Trebuie să trecem de la o lucrare la alta, să zăbovim în fața lor, pentru că lucrările multe cum sunt, poate nu se definesc de la distanță, și zăbovind în fața acestor lucrări, dându-le ocol acolo unde se poate, privindu-le din toate părțile, vom reuși să înțelegem și să descoperim pe acest sculptor, pe acest mare artist, această personalitate, una dintre personalitățile dominante ale unei țări, ale unui moment cultural, care dăduse înaintea lui pe Ion Georgescu, pe Carol Storch, apoi contemporan cu el, după cum am spus, pe Fritz Storch și poate mai ales pe Paciurea, iar undeva la distanță, păstrându-și însă datele de român, pe Constantin Brâncuș. Deslușim acum poate mai ușor personalitatea acestui mare sculptor, orientat spre introspecție, a plecat spre formele telurice, simplificând pentru a ajunge la miezul lucrurilor, fără să le știrbească înțelesul. Pe Corneliu Medrea îl regăsim în casa care i-a fost oferită ca adăpost pentru sculpturile sale. N-a locuit niciodată aici, deși ar fi putut să o facă. Și totuși, o vizită prin acest muzeu ne apropie în egală măsură de operă și de artist, astfel încât prezența ghicită a sculptorului și opera sa de o viață creează un tot fascinant, condensat între zidurile unei case aparent obișnuite din București.